Știai că peste 30% dintre hainele cumpărate online sunt returnate? Doppel vrea să schimbe asta. Google a lansat o aplicație care îți arată cum arăți în orice ținută în câteva secunde. Doppel este o aplicație experimentală de la Google Labs care permite utilizatorilor să probeze virtual orice ținută și să vadă dacă anumite piese vestimentare li se potrivesc. Folosind inteligența artificială, aplicația generează imagini și videoclipuri animate cu utilizatorul purtând diverse haine, fie din catalogul propriu, fie din fotografii încărcate de pe rețele sociale sau din galerie. Se încarcă o fotografie full body, se selectează sau se încarcă o imagine cu o ținută dorită, iar aplicația suprapune ținuta peste fotografia ta și generează imagini statice, dar și videoclipuri. Avantajele pe care le văd sunt că utilizatorii pot vedea cum ar arăta hainele pe propriul corp, nu pe modele. Videoclipurile generate de AI arată cum se comportă materialele și croiala în mers sau în mișcare, oferind o idee mai realistă decât o imagine statică. Te poți inspira din orice sursă și poți să probezi virtual. Rezultatele pot fi salvate, deci îi poți cere o părere surorii sau prietenei. Având posibilitatea de a vedea altfel produsul, nu doar pe site, se pot reduce astfel cumpărăturile nepotrivite sau chiar retururile. Deocamdată, aplicația este gratuită, fără abonament, disponibilă pe iOS și Android doar în Statele Unite, pentru utilizatori de peste 18 ani. Și totuși, fiind un experiment, AI-ul nu redă mereu corect proporțiile, detaliile hainelor sau potrivirea exactă. Rezultatele pot fi distorsionate, mai ales la selfie-uri, în oglindă sau haine complexe. Deși Google afirmă că nu colectează sau partajează datele, orice aplicație AI care procesează imagini personale ridică întrebări legate de securitatea datelor. În același timp, aplicația oferă doar o aproximare estetică, nu garantează potrivirea reală a mărimii sau a croielii. Dacă aplicația asta va depăși stadiul de experiment, eu o văd tare utilă, măcar pentru diminuarea achizițiilor de pe Temu și toate celelalte site-uri similare, dacă nu pentru renunțarea totală la astfel de produse cu o calitate și o etică a muncii îndoielnice.